E băiat! M-am însărcinat pe mine, mă, cu citirea analizelor de sex a copilului și doar eu am știut ce sex are copilul. Să știu cum fac tortul la interior. Dar până să vedeți reacția părinților, am împărțit la gemuleț câte o feliuță de tort pofticioșilor care au venit de dimineață și pentru tort, dar și pentru mystery box-urile de 3 produse pe care le-am avut la liber. Și vedeți că de fiecare dată când avem ceva la liber este coadă. De asta mi-e frică să mai fac un gemuleț integral cu produse la liber, că o să se facă coada până în cartierul latin, cred, iar frustrarea oamenilor o să fie destul de mare să aștepte atât de mult la coadă. Așa că mergem pe boxuri cu rezervări prealabile și cine vine la gemuleț știe, domne, că prinde ceva și nu așteaptă, totul merge țac-pac. Foarte mulți ați și mâncat afară, direct, am făcut poze cu voi, v-am salutat și am finizat și tortul cu gender reveal. A venit tăticul tot căcat pe el la gemuleț de emoții. Și gata, ăsta este momentul când a zis este! A ieșit băiețel, foarte emoționați au fost. Mua!